tu-i? Cine e fata asta așa frumoasă? Andreea, eu ceau te filmesc așa. Ești tu frumoasă. Și Vladuț, și Bogdan, peț. Au Vladuț, e un cremenit, e magie la dâns. Ei! Șocat! Ce fată frumoasă! Fată frumoasă! Trebuie să-și le prind așa cumva, dacă nu-i găsesc. Nu mai cu așa e. Ori de sus cumva. Așa, făcut un val ceva frumos. Da. De care am avut de ce... Dacă nu-i găsesc, atunci eu pe ea să dacă o găsesc... A, da, dar n-ai luat-o? Nu, eu am luat să măsor acasă. Este de băiet. Haidem la bunica să ne vadă. Ei, măi, te învârtești. Aici, la dansuri, la moldovnezi, da? Nu. Da. La bătaie, la karate. Cam așa. Hai, mergem, haide. Stai că acolo. Să tătucă, căciună. Tătucă, căciună. Stai, băi. Haide. Hai.